Bărbații frumoși sunt întotdeauna căsătoriți. La început, te amuzi ușor de aceste cuvinte, apoi pur și simplu le uiți pentru o vreme și există teme mai interesante. Dar într-o zi frumoasă, te trezești brusc la 35 de ani și îți vine în minte să incluzi în planurile tale cele mai apropiate o căsătorie reușită și te lovește o neplăcută surpriză. Toți candidații decenți sunt deja luați. Uite acea șoarece gri din departamentul vecin, care este căsătorită de 3 ani cu un tip care are un apartament spațios în centru, moștenit de la părinți. Soacra ei are o casă la mare, iar asta înseamnă vacanțe gratuite la mare. Asistenta din departamentul de vânzări, care este destul de grasă pentru vârsta ei, asemănătoare cu o porcușor de Guinea, s-a așezat bine cu un soț mai în vârstă într-o mică cabană de la țară cu un pom fructifer. Alina credea că se va căsători oricum. Ei bine, cu siguranță nu îi amenință singurătatea. Poate să nu se grăbească și să se bucure de tinerețe și libertate. La 35 de ani, din varianta de libertate pe care o avea, Alina a început să se simtă obosită. Libertatea este frumoasă în combinație armonioasă cu banii. Și când trebuie să cheltui atât de mult timp pentru a-și satisface dorințele, plus diverse cursuri de formare corporativă și alte prostii, timpul pentru a te bucura de viață aproape că nu mai rămâne. Se pare că dintr-o căsătorie reușită, cu o abordare corectă, poți obține mai multă plăcere și beneficii decât dintr-o carieră construită de la zero, dacă nu ești fiica unui tată înstărit. Alina a început să se uite la admiratorii ei, prieteni și chiar cunoscuți, ca la potențialii soți, și nu a văzut nimic încurajator. Nimeni nu se potrivește rolului de soț. Unul este chipeș, dar are o ipotecă, iar după ce o plătește, abia îi ajunge să ajungă până la salariu. Altul este sufletul companiei și pare că câștigă bine, dar plătește pensie alimentară pentru un copil și ajută părinții. Pe el însuși nu îi rămâne mult, dar rămite pentru o soție. Încă câțiva oameni, dacă ar dori să se căsătorească, nu ar vrea să o facă cu o sărăcie, ci măcar cu o locuință proprie. În general, au apărut logodnici mercantili. Există, desigur, și alții care sunt dispuși să investească în familie. Dar aceștia au fost deja luați de fetele istețe care s-au comportat frumos la momentul potrivit. Din cine să alegi acum? Sau doar Alina are ghinion? În vacanța trecută, părea că norocul a fluturat totuși aripile strălucitoare deasupra capului ei. Alina s-a întâlnit cu un pretendent interesant pentru atenția ei. Un blond simpatic și atletic cu ochi veseli i-a propus politicos și drăguț să o invite la un cocktail în barul de pe plajă. După un minut, când ea a acceptat, s-a dovedit că îl cheamă Eddie și că este din același oraș ca și ea, doar că locuiește în sectorul privat, într-un cartier prestigios. Desigur, dacă nu minte pentru a impresiona, gândindu-se să înceapă o poveste de dragoste de vacanță. Alina nu era împotrivă să-l cunoască mai bine în orice caz. Acest Eddie era galant și plăcut în comunicare, măcar de vacanță îi vor rămâne amintiri plăcute. Dezvoltarea ulterioară a cunoștinței îi dădea Alinei speranțe. Eddie a propus să facă o plimbare cu o mică iaht închiriată de el pentru pescuit, iar seara să meargă la restaurant la cină. Dar te rog, nu propune să împărțim nota pe jumătate, a spus Alina jucăuș și curajos, pentru a fi înțeleasă atât în glumă, cât și în serios. Nu sunt doar o fată săracă, ci și demodată. Ce spui? Cum este posibil? Niciodată nu m-aș fi gândit că o feministă ar putea fi o fată atât de fermecătoare, a răspuns Eddie pe același ton. Din punctul meu de vedere modest, trebuie să fii răsfățată, distrată și tratată. Îmi plac astfel de opinii, a râs ea cu sinceritate. Experiența de viață acumulată până la 35 de ani îi sugera că este prostesc să te îndrăgostești imediat de perspective. Te visezi, iar la sfârșitul serii, bărbatul reușește să-ți strice impresia despre el. Dar de data aceasta, totul mergea perfect. Eddie, pe de o parte, părea că nu este prea sărăcăcios. A închiriat o mică iaht pentru pescuit timp de o săptămână, și nu cu prietenii, cum se întâmplă adesea, ci singur. Chiar a arătat contractul. Părea că o face doar pentru a avea un subiect de discuție, dar de fapt, pentru a părea mai interesant în ochii ei. Pe de altă parte, Eddie s-a dovedit a fi și generos. Alina a văzut destui bărbați zgârciți care preferă fetele modeste. De asemenea, a avut ocazia să ia masa acasă după o cafea cu o înghețată pe care o plătise cavalerul. Eddie, așa cum s-a dovedit, nu intenționa să economisească. Îți place gastronomia? Nu ești la dietă, spune sincer.
Pe iaht, au reușit deja să treacă la tu. Pentru că intenționez să comand un fel de mâncare cu fructe de mare la grătar cu diferite sosuri, sparanghel în bacon și o sticlă de vin alb decent. O sticlă pentru început, apoi după dispoziție. Îmi plac toate acestea. Ai întrebat sincer, așa că îmi plac delicatesele. Și pot mânca un întreg platou din ceea ce vrei să comanzi. Nu ai fi spus asta niciodată, a spus Eddie, convins. Ești o vrăjitoare? Sunt atât de emoțională încât totul se arde, a ciriit Alina, mulțumită. Se părea că Eddie chiar o consideră atractivă și demnă de cheltuieli. După prima sticlă de vin scump, a comandat și a doua, plus că a răsplătit generos muzicieni care au cântat câteva melodii frumoase la cererea lui. După cină și dansuri, au mai plimbat pe malul mării, iar Eddie a distrat-o pe Alina cu povești din viața lui, presărându-le cu complimente neașteptate, iar apoi pur și simplu a condus-o la cameră și, zâmbind reținut, a întrebat cu speranță până mâine? Căci până mâine. Alina, fiind sigură că el va găsi orice motiv pentru a fi invitat la ea sau chiar o va invita la el, a fost foarte surprinsă. La început, a vrut să întrebe jucăuș dacă nu cumva vine și astăzi, dar s-a oprit speriat, să nu strice tot impresia despre ea, și i-a urat lui Eddie noapte bună, convenind să se întâlnească după micul dejun. Apoi, după 5 minute, stând pe canapea la balcon, cu ușa deschisă în noaptea întunecată și misterioasă de sud, îi povestea prietenei sale Dasha despre noul cunoscut. Nu știu, desigur, cum va continua, dar astăzi m-a surprins atât de plăcut. Ascultă, Dasha, este un caz rar și se pare că de data aceasta vacanța promite să fie plăcută, ca în vremurile noastre, o astfel de romantism a organizat o seară atât de frumoasă și pur și simplu a plecat acasă. Gândește-te. Poate că are o astfel de metodă? A presupus Dasha critic. Uite cum strigi de bucurie. Ascultă-te pe tine. El deja a făcut impresia necesară asupra ta și tu mâine vei alerga spre el cu o stare de spirit potrivită pentru el. Dasha, nu te ocupi de lucruri care nu te privesc în viață, a lăudat Alina. Ar fi trebuit să înveți nu la contabilitate, ci la psihologie. Ai pus totul la punct. Știu că mâine Eddie va propune să se cunoască mai bine. Dar să ne gândim, nu sunt împotrivă. Am doar 10 zile de vacanță, așa că o curte frumoasă nu poate fi întinsă. Dacă îmi va plăcea în continuare în el, voi depune eforturi pentru ca romanul nostru să continue acasă. Nu trebuie să fie o coincidență atât de minunată că suntem din același oraș. De fapt, după o zi sau două, romanul dintre Eddie și Alina a trecut în stadiul de pasiune tumultoasă și strălucitoare, iar ei au devenit acel cuplu frumos al sezonului, la care toată lumea se întoarce. Alina nu credea că fericirea iubește tăcerea și asculta cu plăcere ecourile șoaptelor care se auzeau în spatele ei, toate acele ce a găsit el în ea și alte observații tăioase. Invidia feminină îi ridica întotdeauna moralul. Să lase aceste găini să o discute. Dar bărbații privesc cu interes și invidiază pe Eddie. Ascultă, dragă, dar nu-ți face planuri, o avertiza Dasha. În astfel de cazuri frumoase, când eroul de la stațiune este generos și galant, el se dovedește a fi căsătorit cu vreo femeie sufocantă. Ce? Nu ai întrebat încă despre asta? Nu te recunosc. Dasha, nu îndrăzni să-mi strici dragostea frumoasă. A implorat Alina râzând. Ei bine, voi afla că este căsătorit. Și ce va schimba asta? Poate că voi pleca mândră în apus. Nu voi pleca nicăieri. Voi gândi doar că povestea se va termina curând. Și nu vreau să mă gândesc la așa ceva acum. Cel puțin, ar trebui să mă amintesc vacanța cu plăcere. Și o voi face. Va fi amuzant dacă cavalerul tău este căsătorit și pe plaja voastră vă întâlniți pe cineva din orașul nostru care o cunoaște pe soția lui. De exemplu. Așa, gata, nu mai inventa scenarii. Nu există nicio față din orașul nostru aici. Și să ne întâlnim chiar și cu papa de la Roma, a declarat Alina fără griș. Eddie a sosit la mare cu câteva zile înainte de Alina și a plecat primul. Ultimele zile de vacanță trebuia să le petreacă fără el. Nu te lăsa dusă de val fără mine, a spus el trist glumind și imediat a avertizat. Îi voi mitui pe barmani să mă sune și să-mi raporteze cum te comporți. Acasă nu vei avea timp de asta, dragul meu, a răspuns Alina, încercând să păstreze un ton lipsit de gris. Va începe viața ta obișnuită. Munca. Familia. Da, familia,
a confirmat Eddie cu o oarecare amărăciune, privindu-se în apa limpede a mării, ca și cum ar căuta pește. Îți mulțumesc că nu ai întrebat despre asta, nu ai stricat frumusețea a tot ce s-a întâmplat. Apreciez foarte mult asta. Pisicuță, ești o femeie inteligentă. Cum ai ghicit că sunt căsătorit? Din păcate. Din păcate, pentru mine, acum este cu adevărat o problemă. Și nu este o minciună. Alina, trebuie să vezi asta în mine. Pur și simplu, acest mariaj este destul de greu de rupt. Hai să nu discutăm acum, bine? Îți voi explica asta când ne vom vedea acasă. Nu vei spune acum că acasă nu vom continua întâlnirile noastre. Ne este prea bine împreună pentru a întrerupe asta din cauza unor prejudecăți stupide. Mi-e dor de tine și te aștept în aceste zile. Nu promite, bine? A întrebat Alina cu o bâlă îndețe gândită. Până mă întorc, poți să te răzgândești, și asta m-ar întrista foarte mult. Așadar, pentru tine este la fel de important ca și pentru mine? A întrebat Eddie, îmbrățișând-o. Așa este, a zâmbit Alina, încercând să pară misterioasă și reținută. Spre surprinderea ei, nu a fost deloc supărată că Eddie este căsătorit. Se părea că el chiar s-a îndrăgostit de ea. Chiar i-a dăruit un inel și un pandantiv înainte de plecare, cumpărate de la un bijutier local, iar prețul nu l-a oprit. La finalizarea unei povești de dragoste întâmplătoare și plăcute, astfel de cadouri nu se fac. Pur și simplu nu sunt necesare. Asta înseamnă că îi va propune să devină iubita lui permanentă. Totul merge în această direcție. Și de ce să nu profite de o astfel de șansă? Oricum nu există candidați pentru soți la orizontul Alinei. Un iubit înstărit este adesea mult mai bun decât un soț. În plus, nu doar în țări necunoscute, ci și printre cunoscuții ei au existat cazuri în care iubita a devenit soție. Așa că de ce să nu riști? Când Eddie se sătura de necesitatea de a suporta pe Anastasia și de a se adapta la interesele ei, se plângea modest și fără a insista de obicei de oboseala puternică de la muncă și pleca în vacanță după câteva săptămâni. De obicei, asta ajuta, iar la întoarcere juca fără efort rolul unui soț exemplar. Acum, metoda obișnuită de resetare nu mai funcționa. Se părea că viața trebuie să se schimbe cu adevărat. Recent a întâlnit un coleg de clasă, iar acesta era atât de pozitiv încât aproape că i-a fost rău. Tânăra lui soție murmură lângă el. Magazinul de pescuit își crește vânzările. Viața a reușit. Iar lui, Eddie, ce să se laude? Cu romanele de vacanță, cu colecția de frumuseți de vacanță care îl considerau un bărbat de succes și autosuficient. Asta părea destul de slab pentru vârsta lui. Într-o companie solidă de bărbați, va provoca zâmbete ironice. Și nu este vorba de companie, ci în primul rând de sine. Alte sugestii ale destinului nu au funcționat. Iată-te cu întâlnirea cu Alina, care l-a prins serios. Începe totul de la început. Trăiește pentru plăcerea ta. Eddie a început să se gândească serios la perspectivele sale și nu a reușit să decoleze avionul de pe pista de decolare. Interesant, câți alții în avion sunt ca el, care nu vor să se întoarcă acasă din vacanță. Idei reușite pentru schimbarea vieții nu îi veneau în minte. Minuni nu există. Dacă se va despărți de Anastasia, va suferi financiar și nu va putea susține stilul de viață obișnuit. Și Alina cu siguranță nu va mai fi interesată de el. Chiar dacă i-ar fi fost de acord să rămână cu el, când el va deveni un cetățean obișnuit, care își întinde salariul pe o lună, el însuși nu ar putea să se bucure mult timp de o astfel de viață. Cu o femeie iubită, va deveni rapid la fel de plictisitor ca și cu o femeie neîndrăgită, dacă nu va avea cu ce să-i asigure ei și lui o viață confortabilă și plăcută. Vor începe certuri și reproșuri, o tristețe verde, ca în multe cupluri. Pentru o viață care să-l satisfacă pe Eddie, draga Alina trebuie să fie însoțită de finanțe, iar pentru a avea o fericire deplină, Alina. Dar deocamdată, în greutatea materialelor, era doar Anastasia, soția lui legală. Se părea că singura modalitate de a se elibera și de a nu pierde nimic era să devină văduv. A glumit Eddie cu amărăciune, privind norii pufoși deasupra ariei avionului. Uf, cum poate să-i vină în minte o astfel de aberație? Anastasia îl aștepta pe soțul ei din vacanță și încerca să petreacă cât mai mult timp cu munca, pentru a fi în formă și a arăta energică și veselă. Altfel, la discuțiile cu tatăl ei, va trebui din nou să răspundă la întrebarea lui eternă, de ce nu se odihnesc împreună cu Eddie de când tatăl ei, Constantin Pavlovic,
i-a predat oficial micile afaceri, hotărând că este timpul să se bucure de roadele muncii sale și să se relaxeze, el s-a schimbat vizibil. Dacă înainte nu observa mare lucru în afară de muncă, acum, surprinzător pentru toți cei care îl cunoșteau, a început să manifeste un interes empatic pentru viața celor din jur. Și, desigur, cea mai multă atenție a primit Anastasia în acest sens. Tatăl a descoperit multe lucruri neclare în viața ei de familie. Cel mai important, nu putea accepta că soțul Anastasiei, Edi, folosind resursele soției, își permite să trăiască așa cum nu ar fi putut trăi niciodată cu banii câștigați de el. Și este mulțumit de sine și nu se rușinează de această situație. Tată, dar tu ai fost întotdeauna un om rațional, îi explica Anastasia cu răbdare tatălui ei pentru a nu știu câta oară. Dar eu am un astfel de tată ca tine. Iar lui Edi i-a fost mult mai greu. Și este el de vină pentru asta? Am avut cu totul alte oportunități de început. Poate că, dacă aș fi lucrat nu la tine imediat după facultate, acum aș fi fost totuși director general. Tu știi bine, nu este cu caracterul meu. Dacă nu ai fi fost tu, probabil că acum nu aș câștiga mai mult decât Edi și dacă am avut norocul să duc o viață asigurată, de ce să nu împărtășesc această plăcere cu soțul meu? Dacă fiecare dintre noi va trăi doar din banii proprii, ce fel de familie este asta? Îmi pare rău, dar amintește-ți. Mama a lucrat foarte puțin după nașterea mea, pentru că eram mereu bolnavă. Tu nu ai spus niciodată că ea nu a câștigat pentru mașină sau vacanță la mare. Tu ai asigurat asta pentru ea. Și pentru că eu sunt bărbatul din această familie, a întrerupt tatăl. Mi-ar fi rușine dacă nu aș face asta. Dar tu ai comparat și tu. Da, mama ta a alergat cu tine la doctor și acasă reușea să facă un astfel de confort, încât eu mă întorceam acolo ca într-un rai și mă odihneam sufletește. Și această muncă este mai complicată decât orice altceva. La noi totul era așa cum trebuie. Ea pentru mine, eu pentru ea. Ce știe fiecare mai bine? La noi, fetele din birou nu se obosesc atât de mult seara, cum se obosea mama ta de la munca ei. Și ce a făcut Edi pentru tine, ca să te îmbrace în buticuri și să te plimbe pe plaje? Tată, hai să facem așa, începea să-și piardă puțin răbdarea Anastasia. M-am căsătorit din dragoste și știam pentru cine mă căsătoresc. Și mi-e suficient că îmi iubesc soțul, ca să nu mă gândesc cine dintre noi a investit mai mulți bani în viața noastră comună. Pentru că iubesc pur și simplu, a spus ea, ținând un cățel sau o cățelușă, râdea tatăl cu un zâmbet mohorât. Cățelușă, cu ozi bulbucați, cum o cheamă? Chihuahua. Tată, hai să încheiem această temă nesfârșită, a implorat Anastasia, strângând mâinile. Și tatăl a tăcut cu generozitate. Adevărul este că ceea ce i-a venit în minte odată, s-a prins acolo pentru totdeauna. Așa că, dacă la întâlnirea dintre tată și fiică se discuta despre Edi, tatăl putea întreba fără intaret ce mai face cățelușa ta preferată? Anastasia încerca să nu se supere. Tatăl a învățat-o tot ce i-a fost de folos în muncă. A făcut atât de mult pentru ea și o iubește foarte mult, așa cum știe el. După concepțiile tatălui, Anastasia s-a căsătorit târziu. În generația noastră, la o astfel de vârstă, toți aveau deja copii care mergeau de mult la școală. Poate de aceea a închis ochii la faptul că alegerea fiicei lui nu-i plăcea. Până la urmă, nu el trebuie să trăiască cu acest ginere, ci Anastasia. Ea este o fată adultă și nu stupidă, așa că să decidă singură, mai ales că este timpul să se gândească la un copil. Adevărul este că nu au avut copii cu Edi și nu părea că ginerele ar fi supărat de asta. Constantin Pavlovic înțelegea cu amărăciune că, încă de la începutul vieții de familie a fiicei sale, a avut dreptate. Ginerele său s-a căsătorit evident pentru o viață confortabilă și fără griji. Anastasia s-a căsătorit la 30 de ani, exact acum 5 ani, iar lui Edi atunci era 25. Ea se simțea puțin rușinată că este mai mare și se bucura că Edi nu este deloc deranjat de asta. Da, multe absolvente de liceu arată mai mature decât tine, spunea el. Anastasia se uita atent în oglindă la fața ei rotundă și netedă cu nasul ușor ridicat și decidea că nu trebuie să se îngrijoreze. Desigur, la început, Anastasia credea că un tip atât de fermecător ca Edi, care era preferatul oricărei companii, ar putea găsi pe cineva mai strălucitor decât ea. Și, întâlnindu-se cu el, era mereu pregătită pentru faptul că aceasta nu va dura mult. Odată, el va schimba părerea și va dispărea de pe orizontul ei.
poate chiar cerându-și scuze. El era atât de galant, atât de politicos. Anastasia nu s-a lăsat să se îndrăgostească de el mult timp. Deși el părea că face totul pentru asta și era demodat de insistent, dovedind că nu se va da înapoi. Anastasia, nu te-ai săturat să analizezi totul și să încerci să prevezi totul? Ești ca o bătrână plictisitoare. Vrei să ratezi tot ce este mai interesant în viață, doar ca să nu greșești niciodată. Așa o întreba prietena ei Iulia, observând cu uimire cum Anastasia se împotrivește unei povești de dragoste captivante. Iulia a avut întotdeauna un singur principiu: dacă îți dorești foarte mult, atunci poți. Și, judecând după aspectul și starea de spirit a Iuliei, acest principiu s-a dovedit a fi foarte justificat. Ea a fost mereu mulțumită de sine și de viață, iar dacă se întâmpla să facă ceva greșit, nu regreta niciodată. Asta înseamnă că în acel moment mi-a trebuit. Pur și simplu acum nu mai este nevoie, spunea Iulia, și se vedea că într-adevăr nu se îngrijora. Nu voi învăța niciodată să mă raportez la viață așa cum o faci tu, răspundea Anastasia cu o ușoară invidie. Nu trebuie să faci ca mine. Să trăiască propriul stil. Râdea Iulia încurajator. Pur și simplu, nu te fugi de un tip simpatic. Anastasia se certa deja pe sine pentru prudența excesivă. Chiar își întreba în gând pe mama ei decedată, fără umbră de reproș, cu un zâmbet trist. Și de ce m-ai crescut așa? Mama încerca să explice ceva, dar vocea ei nu era auzită din zidul invizibil, dar insurmontabil, care îi separa. Nu, trebuie să trăiești viu și autentic. Anastasia era atât de obosită de frigul pe care, fără motiv, și l-a creat singură. A decis să nu mai fie prudentă și să se supună măcar o dată propriilor dorințe. I-a plăcut atât de mult, încât nu ar fi regretat dacă povestea ei captivantă s-ar fi încheiat repede și s-ar fi evaporat fără urmă. Dar, spre propria ei uimire, la doar câteva luni, s-a trezit fericită logodnica lui Edi. Anastasia era sigură. Mirița este la fel de fericită ca și ea, dacă nu mai mult. A așteptat atât de mult, a fost atât de răbdătoare, a încercat atât de mult să dovedească că merită încrederea. La întrebările insistente ale tatălui, cum se va întreține familia, ea răspundea: ne propunem să obținem totul împreună. Tată, ai uitat că mă căsătoresc nu cu un om de vârsta ta. De unde ar putea avea Edi un statut financiar? Anastasia era convinsă că întrebarea despre bunăstarea mirelui este ultimul lucru la care trebuie să acorde atenție. Lucrează cu tatăl ei și are deja suficientă experiență proprie pentru a nu se îngrijora de un venit stabil. Fetele care au nevoie de sprijin material pot să se teamă de problemele financiare ale soțului. Ea poate construi relații pe iubire fără a se uita înapoi. În ciuda celor aproape 30 de ani, în această iubire, Anastasia era neexperimentată ca un adolescent. După nuntă, s-au mutat într-un apartament spațios în centru, pe care tatăl ei l-a cumpărat cu câțiva ani înainte, când a terminat facultatea și a dorit să locuiască singură. Edi închiriase un apartament împreună cu un prieten coleg, fiecare având câte o cameră. A terminat facultatea acum 2 ani și dorea să se afirme în marele oraș, fără a se descuraja fără sprijin. Mama lui Edi l-a crescut singură și, cu toată dorința, nu putea să-l ajute cu nimic. Mai degrabă, ea însă și avea nevoie de odihnă și ajutor. A venit doar la nuntă dintr-un mic oraș de nord, unde a trăit de la naștere și până acum, unde l-a născut pe fiul ei. S-a dovedit a fi o femeie puțin vorbăreață și politicos, care se rușina chiar să se adreseze nurorii sau socrului cu o întrebare simplă și dorea doar ca fiul ei să fie mulțumit de viața lui. După nuntă, ea a mulțumit plăcut pentru primirea de familie și a dispărut neobservată, ca și cum s-ar fi dizolvat în aer. Se pare că nu va avea de suferit din cauza soacrei. Viața după nuntă părea să promită o serie de ani fericiți. Totul era atât de bine și urma să devină doar mai bine. Luna de miere au petrecut-o în Republica Dominicană. A fost un cadou de la tatăl ei. Și din prima zi, Edi s-a comportat ca un soț atent, având grijă să facă viața Anastasiei cât mai plăcută. Anastasia dorea să facă același lucru pentru el. Altfel cum? Edi susținea toate ideile ei, o asculta întotdeauna, indiferent de starea ei de spirit, și niciodată nu i-a spus că părerea ei despre ceva este prostească. Prietenele chiar invidiau, comparându-și prietenii și soții cu Edi al Anastasiei. Și Anastasia nu-i păsa deloc că, după câțiva ani, soțul ei nu a reușit să progreseze în carieră atât de mult încât să-i facă cadouri de aceeași valoare ca cele pe care ea îi le făcea lui.
Eddie pur și simplu a avut mult mai puțin noroc încă din copilărie și ar fi ridicol să măsori totul în bani, inclusiv succesul în viață. Cu timpul, viața lor de familie, fără se putea spune că s-a stricat, a intrat într-o rutină și s-a umplut de tradiții. Fără să-și dea seama, au început să-și petreacă vacanțele separat. Eddie a continuat să lucreze ca angajat, fără a dori să se alăture afacerii de familie. Se temea că nu se va înțelege cu socrul său exigent. Preferă să-și ia vacanța vara, când există mult mai multe opțiuni pentru odihnă, și se dedica pasiunii de a călători, fără a vizita același loc de 2 ori. Vara, Anastasia avea cea mai aglomerată perioadă de lucru. Venitul anual depindea de lunile de vară, iar ea se odihnea în zilele de liniște de după anul nou, plecând cu prietenele în locuri unde putea prinde vara-iarna. În ultimii ani, deja de câțiva ani, Anastasia nu putea scăpa de gândul că între ea și Eddie ceva nu merge bine. Una dintre prietene susținea că este din cauza lipsei de copii. Tinerețea s-a terminat. Era deja de mult timp momentul să devină părinți. Dar ce dificultăți ar fi să ia un copil adoptat? Puținele obstacole vin de la mamele tinere sănătoase. Altele susțineau că copiii nu au nicio legătură. Pur și simplu, Anastasia nu știa în viață problemele reale. De exemplu, când nu are cu ce plăti un credit și se plictisește în viața ei complet amenajată, ca toate prințesele răspoilte ale tatălui. Anastasia era convinsă că problema nu era nici în asta, nici în cealaltă. I s-a părut că soțul ei se bucură de orice ocazie să se odihnească de compania ei. Ar părea că se văd doar seara târziu. Dar el parcă nu voia să-i asculte știrile, nici să-i povestească pe ale lui. Când ea încerca să afle cu tact de ce arată atât de distant, Eddie spunea pur și simplu că este obosit. Probabil, pur și simplu nu-i mai era interesant. An de an, zi de zi, avea aproape aceleași lucruri. Și, într-adevăr, de ce i-ar păsa lui Eddie de aceste povești nesfârșite despre afacerea lor de familie? Poate că și înainte era plictisitor să le asculte? Pur și simplu, Anastasia era mai tânără și mai atrăgătoare, iar el se prefăcea că îi pasă de ceea ce spunea. Iar acum, când ea nu mai era o fetiță și arăta tot mai obosită de dimineața, i-a fost mai ușor să înțeleagă că s-a săturat să se prefacă. Din vacanță a sunat doar de 2 ori. Au fost apeluri formale, ca o conversație între colegi, obligați să comunice doar pentru că lucrează împreună. Ce a făcut ea greșit? Ea și-a arătat sincer grija și nu l-a supărat pe soț cu capricii, cerințe și reproșuri. Poate că această oboseală unul de celălalt este o chestiune obișnuită pentru cuplurile cu experiență, iar ea pur și simplu vrea imposibilul? Cu acest gând, cu o zi înainte de întoarcerea soțului din vacanță, Anastasia se pregătea să meargă la culcare, când, deodată, a sunat prietena ei, Iulia. "Dormi?" a întrebat ea, ca de obicei, ca și cum ar fi fost obișnuit să aibă conversații în somn. "Nu, încă stau, mă gândesc," a zâmbit trist Anastasia în telefon. "Mama mea s-a întors de la mare. Ți-am spus că am trimis-o în Muntenegru, în Budva?" Ea a visat toată viața să călătorească și tot timpul nu avea bani pentru asta. "Îi spun soțului că suntem egoiști? Tot vara stă cu copiii noștri la țară și nu vede nimic. Ar trebui să-i dăm măcar o dată ocazia să se odihnească așa cum a visat mereu. Salutări de la mine pentru Ina Sergivna. Cum este? Îi strălucesc ochii? Eddie, dacă e ceva, este și el în Muntenegru acum și tot în Budva." Anastasia, mama, desigur, este încântată. Acum ar trebui să avem bani să o trimitem în fiecare an. Dar, de fapt, nu te sun pentru a-ți povesti despre vacanța mamei. Eu și mama am discutat chiar și ne-am certat puțin când am decis dacă să-ți sunăm. Mama m-a convins că nu trebuie, dar eu am decis altfel. Ina Sergivna a aflat că Eddie a fost arestat în Budva pentru furt de iaht. Trebuie să-i trimit bani pentru a le libera, a râs Anastasia. Iulia, dar ce voce ai, așa tensionată? Mama jură că l-a văzut ieri pe Eddie seara, pe terasa unui restaurant, dansa îmbrățișat cu o brunetă voluptoasă, cu care era evident că se cunoșteau bine. Mama spune că era atât de prins de dans, încât a făcut o poză cu această pereche din stradă, aproape fără să se ascundă. Se vedea pe buze că purtau o conversație plăcută. "Scuză-mi mama cu ochii ei ageri. Anastasia, o știi de când eram mici, nu o pot schimba. Am obținut poza cu greu de la ea. Mama are o cameră slabă pe telefon, așa că eu personal nu aș putea spune cu siguranță despre poza de la distanță.
Este soțul tău acolo sau nu? Să-ți trimit sau nu? Iulia, dacă ai decis să-mi spui, trimite poza, a suspinat Anastasia. Poate că nu este deloc ideală. Așa i-am spus și eu. Ai putea să-l confunzi cu oricine, l-ai văzut doar de câteva ori și de mult. Dar ea s-a încăpățânat. Nu, este cu siguranță soțul Anastasiei. Dar să rămână între noi, ca să nu o supărăm pe Anastasia. Atunci i-am spus că dacă așa era, ar fi trebuit să păstreze pentru ea și să nu-mi spună. În concluzie, am decis că trebuie să te anunț. Dacă vrei să-i arăți tu poza, ascultă, chiar dacă este el. Ce? Un om nu poate dansa seara în vacanță la restaurant. Noi, tu și cu mine, ne-am întâlnit și noi cu câțiva conaționali în Thailanda iarna trecută și am fost împreună la ferma de crocodili. Îți amintești? Da, trimite deja. Iulia, a întrerupt-o Anastasia. Mulțumesc. Aștept. Iulia, cu tot caracterul ei combativ, nu-i plăcea să supere prietenele, așa că a susținut și posibilitatea unei erori. Din punctul de vedere al Anastasiei, nu putea exista nicio îndoială. În poză era soțul ei, Edi Chernețov, îmbrățișând cu drag talia unei fete. Nu dansează așa cu străinele. De ce nu a fost surprinsă? Reflectând asupra faptului că în viața lor cu Edi ceva s-a stricat, Anastasia pur și simplu și-a interzis să se gândească la posibilitatea unei trădări. Era amuzant de neexperimentată în chestiunile iubirii. Întreaga ei viață s-a concentrat mai mult pe muncă. Și chiar și singura ei relație serioasă a fost cu viitorul ei soț și s-a încheiat cu căsătoria, la care a privit de asemenea cu seriozitate, ca pe o muncă. Nu i-a trecut niciodată prin cap să regrete că știe atât de puțin despre bărbați și despre dragoste. Probabil, femeile ca Anastasia, dacă sunt iubite doar pentru puțin timp. Sunt prea plictisitoare. Fata din poză era surprinsă de profil, în semi-întunericul terasei restaurantului, cu fața neclară în lumina de seară. Dar chiar și privirile asupra conturului corpului, asupra părului care curgea pe spatele descoperit, asupra posturii partenerului de dans al lui Edi, Anastasia a avut suficiente indicii pentru a înțelege gândul. Ea pierde în fața necunoscutei în tot. Dacă Edi vrea să plece, Anastasia nu are nimic cu ce să-l rețină. Problema nu este nici în această femeie necunoscută. Cel mai probabil, după vacanță, Edi nu o va mai întâlni niciodată. Se vor despărți în orașe diferite. Dar cine știe câte alte femei magnetice există? Anastasia nu are această abilitate născută de a atrage bărbați. Se pare că a fost născută doar pentru a dezvolta afacerea tatălui ei. Nu ar trebui să urmeze sfaturile naive de a slăbi și de a-și schimba coafura. Cine a fost ajutat de acestea? Nu are unde să slăbească, este cu umeri îngusti și șolduri înguste, se tunde foarte scurt toată viața, iar soțul ei nu a spus niciodată că nu-i place asta. Este puțin probabil ca o coafură grăbită, prinsă pentru sosirea lui, să schimbe ceva în relațiile lor. Amuzant. Anastasia. Amuzant. Nu voia deloc să fugă să se consulte cu Iulia sau cu alte prietene. Vor începe să compătimească și din nou să ofere sfaturi despre aspect și comportament viclean. Poate că cel mai bine este să adopte o abordare de afaceri. Să nu panică și să observe pentru a găsi strategia corectă de acțiune. Degeaba Edi se temea că a pierdut priceperea și talentul. Revenind din vacanța sa minunată acasă, a intrat ușor în rolul de soț decent. Se pare că acest rol i s-a înfipt deja în piele. Anastasia l-a întâmpinat oarecum stânjenită, nici măcar nu a dorit să arate că este dor de el. Dacă ar încerca să plece de la ea, cu siguranță s-ar instala rapid un alt tip abil, mai tânăr, care, cu un entuziasm proaspăt, ar dovedi zilnic dragostea sa pentru o viață confortabilă fără griji. Nu, băieți, căutați-vă alte soții convenabile, acest loc este ocupat. După întoarcerea Alinei și aproape până la anul nou, totul pentru ei cu iubita s-a desfășurat cât se poate de favorabil. Anastasia a avut parte de câțiva clienți noi profitabili, pentru care a decis să încerce să dea afacerii o nouă direcție. Tatăl ei a susținut-o, iar ambii reprezentanți ai familiei de afaceri s-au aruncat în muncă. Implicarea globală a soției i-a oferit lui Edi mult timp liber, pe care l-a petrecut cu plăcere în compania Alinei. Îi plăcea și nu-i plăcea că s-a atașat cu adevărat de amanta sa. Când relațiile devin permanente, devine mai greu să joci rolul ales. Mai bine să afle Alinei de la el însuși,
nu prin intermediul unor terțe persoane întâmplătoare, că tot strălucirea lui este rezultatul unei căsătorii din interes. Ea nu este o fetiță tânără, nu este naivă și ar trebui să înțeleagă. Se pare că au destul de multe în comun. Eddie a plecat din orașul natal, fără să se uite înapoi. Imediat după școală, nu-i plăcea deloc să-și amintească de copilărie. El și mama sa au trăit în sărăcie. Veniturile ei, după plata facturilor, erau suficiente doar pentru cele mai necesare lucruri. Bine că mai era și bunica, pensia căreia mergea de asemenea în bugetul comun. Cum a reușit mama să lase un copil de la o aventură trecătoare cu un călător, Eddie nu înțelegea. Totuși, mama explica simplu. Era înfricoșător să aștepți ceva mai mult. La vârstă trebuia să te grăbești cu nașterea unui copil, pentru a nu rămâne complet singură pe lume, când bunica nu va mai fi. Eddie se supăra pe ea, dar în tăcere. Îi plăcea să trăiască pe lume, trebuia doar să-și facă un plan. La școală, în clasa lor, tot ce era valoros și interesant apărea la el ultimul, dacă apărea. El, în afară de lenjerie, nu avea nici măcar haine cumpărate special pentru el. Totul era doar din second hand sau dat de cunoștințele mamei de la copii crescuți. Pentru a nu provoca râsul și a avea autoritate printre colegi, Eddie și-a perfecționat simțul umorului și abilitatea de a se integra în orice grup, învățând instantaneu ce comportament este popular acolo. Singurul lucru pentru care putea să le mulțumească părinților săi a fost că a ieșit din ei destul de simpatic, ceea ce confirmau privirile fetelor cunoscute. La sfârșitul școlii, Eddie Kernețov era chiar mai popular printre fete decât colegii săi din familii înstărite, care aveau în arsenalul lor accesorii la modă și gadgeturi tehnologice. A inventat un stil pentru el, un băiat isteț, optimist, romantic în blugi rupți, disprețuind simbolurile vieții frumoase. Rolul îi se potrivea perfect. Această imagine a folosit-o cu succes și mai târziu, când s-a mutat în cel mai apropiat oraș mare, s-a angajat la cea mai simplă muncă, pentru a nu muri de foame, și a studiat la distanță. Bunica iubitoare, care considera naiv că educația este un mijloc de a atinge toate obiectivele, îi trimitea chiar și câțiva bănuți pentru a plăti patul într-o cameră de cămin. Eddie a ales un institut pe principiul că trebuie să fie ușor să intri și ușor să înveți, combinând cu munca. Pentru cei ca el, nu era timp de prestigiu al instituției de învățământ. Avea nevoie de un diplomă, pentru că toți angajatorii decenți cereau acest lucru. Altfel, va trebui să împartă pliante pe stradă, să spele mașini scumpe sau să adune comenzi în depozite mult timp. Eddie a realizat rapid că și după terminarea studiilor va trebui să muncească mult timp înainte de a atinge un nivel decent de trai. Era timpul să depună eforturi acum. Și în ultimul an, Eddie și-a schimbat imaginea. Dintr-un erou romantic în zdrențe s-a transformat într-un manager ambițios, visând să devină de succes. Noua imagine i-a ieșit și mai bine. Cu atât mai mult cu cât a reușit să găsească un loc de muncă ca reprezentant de vânzări. Desigur, asta însemna că se plimba toată ziua prin oraș și împrejurini, ca un cal obosit, dar a stăpânit perfect limbajul și manierele agenților de vânzări, iar costumul de afaceri, deși ieftin, îi se potrivea foarte bine. Desigur, o astfel de viață era obositoare și nu avea nimic în comun cu cea pe care o visa. Merita oare să plece din orașul în care măcar mama și bunica trăiau, care îl puteau hrăni cu o cină de acasă după muncă, în loc de acea supă de instant care era atât de antipatică? Se părea că mirosul acestui șef de bucătărie s-a înfipt în pielea lui pentru totdeauna. Da, din îmbunătățirile vieții după terminarea institutului, Eddie a obținut doar un lucru. S-a mutat din cămin în cameră. Au închiriat cu un prieten un apartament pentru doi. A apărut un fel de confort de acasă, a devenit posibil să invite fete în vizită. Desigur, Eddie nu se gândea deloc la relații serioase și permanente. Acestea necesită cheltuieli, iar el dorea să scape de sărăcie. Totuși, cu fetele a avut noroc. Prietenii invidiau. Acest frumos avea întotdeauna fete care erau gata să-l iubească de interesat, pentru plimbări sub lună și conversații romantice. Nu era nevoie de talente speciale de la el. Trebuia doar să se comporte politicos, atent, cu galanterie în stil vechi. Să spună ceea ce fata vrea să audă, nimic complicat. De ce alții consideră că abilitatea lui de a plăcea este un noroc special? La 25 de ani, Eddie Kernețov și-a perfecționat suficient abilitatea de a plăcea, iar soarta generoasă a decis că era timpul să-l întâlnească pe Anastasia. A fost o întâmplare norocoasă, la nivelul unui jackpot. A fost un bilet pentru liftul social. Desigur,
Anastasia era mai mare decât el și puțin plictisitoare. De asemenea, ascultă prea mult de tatăl ei și este obsedată de muncă. Dar, în general, nu era neplăcută, simpatică, cu un caracter fără probleme. Și, se pare, se îndrăgostește din ce în ce mai mult de el, deși încearcă să se opună, fiind prea serioasă. Cântărind avantajele și dezavantajele, Eddie înțelegea clar. Avantajele cântăreau mai mult. Trebuia doar să depună puțin efort. Și în curând a devenit soțul fiicei unui comerciant care avea o mică producție de mobilă de grădină. Lucrează în design peisagistic și mai are un depozit. Se pare că acesta este doar începutul. Vor avea mai mult. Foarte bine pentru un fiu de mamă singură dintr-un oraș sărăcăcios, unde nu există nici măcar o muncă decentă. Când se apropia sfârșitul lunii septembrie, intensitatea programului de lucru a început să încetinească treptat, dar vizibil, iar Anastasia putea deja să respire, să se uite în jur și să se gândească la ceva care nu era legat de muncă. Concluziile o linișteau și chiar o adormeau de îngrijorări inutile. Soțul Anastasiei, Eddie, nu se deosebea deloc în toamnă de soțul pe care l-a văzut plecând în vacanță. Anastasia era convinsă că, dacă o persoană a fost cu adevărat cuprinsă de sentimente serioase pentru o altă femeie, nu va putea să rămână atât de mult timp același cu soția sa. Ei, Eddie și Anastasia, au petrecut toate weekendurile din septembrie împreună, oferindu-i în același timp plăcere și tatălui. Le făceau companie în excursiile la țară. Daha era o căsuță de țară cu o grădină sălbatică, fără orașe, la marginea satului, aproape de pădure. Cândva, tatăl mergea acolo cu mama și prietenii, apoi doar cu prietenii. Acum, când și soția, și 2 din cei 3 prieteni au plecat în locuri unde nu pot suna, tatăl, deși era dor de Daha, nu voia să stea singur și să se dedice amintirilor. Dar era vizibil încântat când fiica și ginerele au arătat interes pentru casa lui umedă și întunecată din pădure. În sfârșit, au crescut suficient pentru a înțelege ce înseamnă o adevărată odihnă. Anastasia și tatăl ei se relaxau după săptămânile de muncă pline, petrecându-se în drumeții prin pădure pentru ciuperci și fructe de pădure, iar Eddie, indiferent de chemarea pădurii, dispărea la râu. Adesea aducea acasă pește, uneori chiar și mare, dar a reușit să aprecieze și gustul ciupercilor cu cartofi prăjiți. La momentul întoarcerii lui Anastasia cu tatăl din pădure, Eddie fie nu se întorsese încă de la pescuit, fie dormea încă. Doar odată, Anastasia l-a prins acasă și nu dormea. Când ea și tatăl ei au ieșit din pădure spre căsuță, Eddie stătea la fereastra deschisă a grădinii și vorbea la telefon. Vocea lui convingătoare ajungea la Anastasia. Te rog, ai răbdare, voi face totul conform înțelegerii, dar nu imediat. Graba în astfel de afaceri poate costa prea mult. Văzând-o pe Anastasia și pe socrul ei, el a întrerupt cu supărare o conversație care părea să-l fi deranjat și a explicat. Partea nefericită a tehnologiilor moderne. Chiar și în minunata pustietate, vocile de la muncă te găsesc și încearcă să-ți strice viața. Au decis că vor veni la țară până la sfârșitul lunii octombrie, dacă toamna nu va fi prea devreme și rece. Luni, 1 octombrie, întorcându-se de la muncă, Anastasia, după cină, a simțit o dorință irezistibilă de a dormi. Deși plănuia să-l aștepte pe Eddie, pentru a discuta câteva lucruri. Dar era foarte obosită, se pare. Deși nu era un motiv special. Dar capul ei se învârtea tot mai mult, pulsul se accelera, stomacul o durea și chiar și mușchii o durea fără nicio activitate fizică. Poate că sunt furtuni magnetice. A reușit să se gândească Anastasia, căzând într-un somn ciudat și greu. Dacă cineva ar fi strigat foc, nu ar fi putut să se ridice în picioare, pur și simplu nu ar fi putut să le ordon să se ridice. Are ele? S-a trezit Anastasia pe un pat de spital. În tot corpul era o slăbiciune, ca și cum ar fi fost făcută din vată. Dar era plăcut să conștientizeze că ea este ea. Gândurile erau foarte greu de adunat. Și erau lente, ca melcii. Era foarte rușinos că, atunci când a venit doctorul, Anastasia nu a reușit să răspundă imediat la întrebările simple despre cum se simte și ce a mâncat și băut în ultimele 2 zile. Alegea cuvintele ca și cum ar fi trebuit să răspundă într-o limbă străină, iar limbile nu i-au fost niciodată foarte ușoare. Doctorul ciudat, totuși, părea foarte încântat de răspunsurile ei. Poate că spunea o prostie comică. Și Anastasia s-a simțit brusc vie, când s-a supărat că arată atât de ridicol.
Doctorul s-a dovedit a fi un bărbat cu părul cărunt, statuar, de aproximativ 50 de ani, cu o barbă scurtă și ordonată, asemănător cu un gentleman din filmele bazate pe romanele cu cineva de genul Agatha Christie. A fost jenant să arăți ca o proastă în fața lui și să nu poți explica nici măcar starea ta. Excelent! Ești în conștiință clară, Anastasia Constantinovna, a spus el cu satisfacție. Întoarcerea la viața activă este încă devreme pentru tine, dar nu mai există o amenințare pentru viață. Încă nu toate analizele sunt gata, așa că nu pot garanta o precizie absolută, dar, cel mai probabil, este un caz sezonier, intoxicație cu ciuperci otrăvitoare. Nu am putut să mă îmbolnăvesc de ciuperci, s-a supărat Anastasia. Eu nu sunt dintre cei care au văzut natura doar în cărți și culeg ciuperci de 40 de ani din cei 45 ai mei. Părinții m-au învățat, îndrăgostiți de vânătoarea liniștită. Și nici măcar nu mi-a fost rău de 2 ori în viața mea. Aș putea scrie o carte despre cum să nu confund ciupercile comestibile cu dublurile lor otrăvitoare. Și chiar să mă asum responsabilitatea oficială pentru informațiile sigilate. Ce încredere! A răspuns doctorul. Anastasia l-a privit cu atenție. Nu râde. Pur și simplu părea să reflecteze asupra a ceva al său. Îți mulțumesc foarte mult, s-a trezit Anastasia, abia acum realizând că trebuie să-l mulțumească pe doctor. Foarte mult. Dar cum te cheamă? Ilia Dmitrievici. Acum doctorul a întârziat puțin cu răspunsul, așa cum făcuse și Anastasia mai devreme. Cu mine nu este nimic în regulă, Ilia Dmitrievici, a decis să clarifice ea, pentru orice eventualitate. Imaginea contradictorie a intoxicației nu se leagă de povestea ta. Apropo, eu, de asemenea, sunt un ciupercar pasionat, a zâmbit el în barbă. Cu toate acestea, pot admite și pentru cei ca noi o intoxicație accidentală. Poate că o ciupercă otrăvitoare s-a strecurat printre ciupercile comestibile, Doamne ferește. Dar cazul tău este diferit. Se pare că ai primit o travă în doze mici în mai multe rânduri. Iată care este problema. Stabilirea acestui lucru este extrem de complicată, dar, datorită unor circumstanțe și datorită experienței acumulate, am avut noroc. Am susținut recent o disertație despre intoxicații de acest tip, iar pentru un specialist care nu este familiarizat cu acest domeniu restrâns, ar fi fost extrem de greu să se descurce. Bine, Anastasia Constantinovna, cred că m-am lăsat dus de val cu autoreclamarea, a râs el scurt. Îmi cer scuze. E timpul să le spunem rudelor tale că starea ta este satisfăcătoare, altfel soțul tău nu a crezut că se va putea evita ce e mai rău. Te rog, așteaptă, nu trebuie, a spus Anastasia în șoaptă, dar atât de brusc și hotărât, încât s-a speriat singură. Din cauza unei presupuneri absurde și înfricoșătoare care o vizitase, a uitat chiar de amețeală și slăbiciune și a reușit nu doar să se ridice, ci și să se așeze în mijlocul patului, ca și cum ar fi fost pe cale să se ridice și să fugă. De ce? A întrebat cu seriozitate Ilia Dmitrievici. Dar trebuie să ai și un caracter ca să reacționezi atât de impasibil la nebunii care trag în gură tot felul de mizerii. Te rog, nu crede că toxinele din ciuperci nu s-au fermentat și îmi provoacă halucinații obsesive. A glumit Anastasia cu amărăciune. Îi voi suna eu tatăl. El este sănătos. Cât am înțeles. Da. Am discutat la telefon cu el. Așa, spune-mi, este și el ciupercar? Și ai devenit la fel din cauza lui? Da, se pare că ciupercile. A dat din cap Anastasia în loc să răspundă la întrebare. Tatăl meu a început să aibă unele probleme de sănătate odată cu vârsta, iar medicul lui i-a recomandat o dietă pentru a nu agrava aceste probleme. Și a fost nevoit să renunțe la ciuperci, căci sunt considerate o hrană grea. Da, deci ciuperci. Pot să te rog să-mi faci o favoare? Da, dacă este în puterea și competența mea, a spus Ilia Dmitrievici cu optimism. Te rog, spune-i soțului meu că am murit. Nu este o infracțiune pentru voi? Nu trebuie să încerci acum să glumești sau să mă consideri nebună. Te rog, spune-i așa. Poți chiar să nu stabilești o întâlnire, că nu sunt nebună și nici paranoică. Privind-o atent în față, Ilia Dmitrievici s-a răzgândit să mai glumească, chiar dacă intenționa. Bine, când lucrezi aici de 25 de ani, reușești să vezi atât de multe cazuri diferite, încât nu te mai grăbești să râzi de nimic. Dacă suspiciunile tale au temeiuri serioase, mai bine să excluzi riscurile, a declarat el. Dar atunci ți-aș recomanda să nu te comporți ca un copil.
Îi spun soțului tău că ai decedat, dar implicăm poliția în caz. Prietena mea, adică victima, nu este din acel tip de oameni care intră în isterie sau, cu atât mai mult, în panică și inventează lucruri care nu există, explica cu plăcere și încredere Iulia investigatorului, care îi se părea prea neîncrezător și indiferent față de caz. Ea este o persoană practică, calmă, care întotdeauna se gândește de 10 ori înainte de a spune ceva. Deci, după povestea mamei tale despre presupusa infidelitate a soțului ei în vacanță, Anastasia Chernețova nu a întreprins nimic? Nu a crezut, nu l-a recunoscut pe soțul ei în fotografie sau din alte motive? Din alte motive, a răspuns Iulia cu încredere. Este absolut convinsă că în fotografie este soțul ei. Dar tu poți vedea această fotografie în telefonul meu. Oamenii de pe ea dansează pur și simplu. Nimeni nu i-a prins în pat și nu i-a filmat. Și ce ar fi trebuit să facă prietena mea? Să trăiască ca înainte de această vacanță, mai ales că Edi nu a arătat dorința de a schimba ceva. Pot să-ți repet. Anastasia nu este din acei oameni care ar face astfel de acuzații fără o certitudine absolută. Dar nu iei în considerare varianta răzbunării pentru infidelitate? A replicat indiferent investigatorul. Nu iau în considerare, a tăiat Iulia. Este complicat, stupid, nu este stilul Nastei. Ea a încercat să nu creadă nici măcar în infidelitate. Mi-a spus, când am discutat despre acest caz, că, chiar dacă a existat o aventură întâmplătoare, nu asta este important, ci cum se va comporta acum Edi, iar Edi s-a comportat ireproșabil și ea a revenit la muncă. A coincis că afacerile lor cu tatăl ei s-au revigorat. Dacă ar fi vrut să se răzbune, nu ar fi trebuit să inventeze nimic. Ar fi fost suficient să depună cererea de divorț și asta e tot. Edi ar fi rămas cu nimic și nu este o simplă joacă de cuvinte, ci literalmente. Tot ce este valoros în familia Chernețovilor îi aparține Nastei. Tatăl ei i-a cumpărat imobilul înainte de nuntă, iar afacerea a transferat oficial toate activele pe numele ei acum câțiva ani. Este o moștenitoare destul de bună și nu este zgârcită. Cu Edi s-a împărțit la toate bunurile timp de 15 ani de la căsătorie. Dacă verifici istoricul său de credit, nu are niciun credit. Iar mașina nu a cumpărat-o modest. Este curios cum se împacă asta cu salariul său. Iar cel mai interesant lucru este că Anastasia a întocmit un testament pe numele lui Edi, când toată afacerea a devenit a ei. Când mi-a spus, am rămas cu gura căscată. De parcă m-ar întreba de ce îi trebuie asta. Ea este atât de prevăzătoare, corectă. Spune că este o practică normală. Ca, în caz de ceva, dacă îi se întâmplă ceva, Edi și tatăl ei să fie scutiți de formalitățile suplimentare de împărțire a bunurilor. Tatăl are apartamentul lui, o vilă, economii. Oricum nu va mai începe să se ocupe de afaceri din principiu. Știe Edi Chernețov că este singurul moștenitor al soției? Desigur, știe. Și cum credeți, ar vrea să divorțeze de soție și să piardă totul, când el însuși s-a dezobișnuit de mult să se miște? Tu ai divorța? Ce are a face cu mine? A întrebat iritat investigatorul, iar în vocea lui Iulia s-a auzit chiar o ușoară frustrare că nu are o soție asigurată. Dacă ar fi avut, și-ar fi deschis o agenție de detectivi și ar fi ascultat mărturiile martorilor pentru bani mult mai mulți. Ar fi trebuit să se comporte mai politicos și să asculte mărturiile cu respect. Cum explicați că prietena dumneavoastră a privit inițial cu indiferență posibilele infidelități ale soțului, fără să încerce măcar odată să-l prindă, iar acum, fără dovezi, presupune că el a încercat să ia viața? O astfel de reacție ar putea fi o consecință a șocului după o intoxicație care ar fi putut avea un rezultat fatal. A putut, nu a putut, dar în acest caz nu contează, a declarat Iulia. Aici sunt motive suficiente pentru a construi suspiciuni. Uite, toată luna septembrie și începutul lunii octombrie, în weekenduri, Chernețovi împreună cu tatăl Nastei mergeau la țară la așa numita vilă și se relaxau acolo în fiecare zi în stilul lor. Anastasia și tatăl ei se specializau în ciuperci și fructe de pădure, iar Edi în pescuit. Și după prima astfel de excursie, Anastasia mi-a spus cu bucurie că, după plimbările prin pădure, ei doi se distrau, iar Edi a devenit chef și răsfăța cu delicatese de țară, prăjind peștele pe care l-a prins singur și ciupercile pe care le-au cules. Și el le servea la masă, pur și simplu totul inclus. I s-a părut atât de plăcut încât au decis să mențină această tradiție în fiecare weekend de la țară, până nu se răcește vremea și ciupercile nu se termină în pădure.
Așa că Anastasia și tatăl ei aduceau ciupercile doar din pădure, dar nu participau la pregătirea mâncării. Adaugă ce vrei. Cum se spune? Și nimeni nu știe ce aducea acasă Edi, în afară de crapii și bibanii săi, în timp ce soția și socrul se plimbau prin păduri. Iar medicul Nastei, Ilia Dmitrievici, când l-a interogat, ți-a spus deja, ca medic, că otrava a intrat în organismul Nastei în doze mici și s-a acumulat. Ultima doză a fost mai mare decât cele anterioare. La nivelul de cunoștințe al Nastei despre ciuperci, nu putea să culeagă ciuperci otrăvitoare în fiecare weekend. Iar, conform spuselor specialistului, se pare că ea le-a mâncat în fiecare weekend. Așa că aceasta este o bucătărie delicată. Investigatorul a pornit aerul condiționat deasupra mesei. A devenit cald. Această Iulia Vorobiova, cu emoțiile și antipatia nejustificată față de anchetă, aparține cu siguranță unei variante mai groaie de martori. Ce să zici? Cel puțin nu fără abilități analitice. Dar a ignora cazul este inacceptabil, este extrem de clar. Mărturiile victimei, ale tatălui ei, ale medicului curant și ale prietenei Iulia nu se contrazic deloc, nici măcar în detalii, ci se completează reciproc pentru a forma o imagine generală. Suspiciunile merită o verificare amănunțită. Desigur, ar fi condus ancheta altfel dacă medicul victimei nu s-ar fi lăsat dus de val și nu i-ar fi spus soțului că a decedat. Dar acum vom porni de la ceea ce avem. Și să nu se supere victima că locul ei temporar de ședere va fi tot spitalul. Anastasia nu s-a gândit să se supere. Desigur, era puțin înfricoșător să fie considerată moartă pentru soții cunoscuți, cărora el reușise să le spună despre moartea ei prematură. Mai exact, ar fi fost înfricoșător dacă Ilia Dmitrievici nu ar fi glumit la fiecare ocazie pe această temă. Anastasia se simțea vinovată față de el. Oricum, avea o muncă destul de stresantă, iar acum mai erau și apeluri la investigator și, în general, toată această nebunie de detectiv. Dar el, calm și ironic, a declarat că schimbarea tipului de probleme este uneori și o formă de odihnă. Cele mai multe situații neprevăzute, dacă nu se termină cu un rezultat fatal, devin amuzante după un timp. Anastasia a trăit deja 3 zile într-o cameră separată, ca într-o cameră dintr-un hotel ieftin și curat, și chiar și-a reluat munca obișnuită. Tatăl ei i-a adus laptopul. Tatăl era trist și posomorât. Evita să vorbească despre cazul pe care ea a decis să-l deschidă, dar după discuția cu Ilia Dmitrievici în coridor, pe care Anastasia nu l-a auzit, s-a animat puțin. Anastasia însăși nu a observat cum a început să aștepte vizita medicului ei. El ar fi putut să nu o viziteze deloc. Ca pacientă, ea era deja, să zicem, o simulantă și ocupa această cameră doar în interesul anchetei. Dar el totuși trece pe la ea, găsește timp fie înainte de tură, fie după. Este un gentleman și este un gentleman, trebuie să recunoaștem, nu doar la exterior. De fiecare dată, cu o față serioasă, reușește să o facă să râdă, de parcă nu i s-ar fi întâmplat nimic teribil. Și dacă cumva a acuzat-o pe Edi pe nedrept? Nu, deși este înfricoșător, este timpul să recunoască. Nu există altă explicație. În fiecare zi, își amintea pe rând fiecare excursie în pădure cu tatăl ei. Anul a fost foarte bogat în ciuperci, așa că în septembrie au cules doar ciuperci albe tineri. În octombrie, când abundența s-a mai domolit, s-au bucurat de 2 poieni de hribi. Nu au luat deloc exotice sau ciuperci bătrâne, asta este sigur. Investigatorul deja se uită la ea foarte iritat. I-a sugerat să nu se mai gândească la asta. A declarat că ancheta lucrează activ. Ce birocrație înfricoșătoare! A suspinat Alinea zgomotos și prelung, așezându-se într-un fotoliu cocon și sorbind șampania roz. Ar fi trebuit să termine, să elibereze acest corp și să nu mai tortureze pe nimeni cu așteptarea. Și așa mai are de trecut prin niște neplăceri ritualice neplăcute înainte de a începe procesul de moștenire. Înțeleg perfect cât de greu este să joci rolul văduvului îndurerat. Apropo, după cât timp este acceptabil să te recăsătorești, ca să nu ridici suspiciuni? Iubire, întotdeauna va exista cineva care va spune, aha, s-au întâlnit și în timpul vieții defunctei. În general, 1 an este considerat un termen acceptabil. Înainte arată urât. Și noi vrem să fim un cuplu frumos. Nu-i așa? Edi abia a atins cu paharul său paharul Alinei, ascultând cu plăcere sunetul delicat al vaselor de colecție. Aceste pahare Anastasia le-a păstrat mereu pentru sărbători, iar el credea că trebuie să trăiești astăzi.
Hai să nu mai vorbim despre lucruri rele, a propus el. Ne-am înțeles că, atunci când discutăm despre planurile noastre, vom înceta imediat să mai menționăm asta. Dacă trebuie să fiu sinceră, a recunoscut Alina, voi înceta să mă mai gândesc la lucrurile rele când vor trece înmormântările. Iubire, ți-am povestit. În orașul meu natal, în casa vecină, un unchi s-a intoxicat cu ciuperci. A mâncat toată familia. A murit doar el. Nimeni nu a mai investigat nimic. Dar lui i-a picat o ciupercă otrăvitoare. Celorlalți le-a mers bine. Și organismele sunt diferite. Nici măcar nu m-au chemat nicăieri, în afară de procedurile obișnuite. Dacă ar fi suspectat, m-ar fi chemat de mult la interogatoriu. Totul este în regulă. Cu cât mai repede terminăm această discuție, cu atât mai repede vom uita. Da, dragule, ai dreptate. Doar că ziua mea de naștere va trebui să o petrec închisă, în apartament. Căci, dacă cineva te va vedea cu mine la restaurant peste 2 zile, va fi prea mult. O vom sărbători din nou, a promis Eddie, îmbrățișând-o pe prietenă. Dacă vrei, vom sărbători o dată pe lună, un an întreg cu cadouri. Cu cadouri scumpe, a râs Alina, ridicând degetul arătător. Cu cadouri foarte scumpe, a confirmat el, zâmbind larg. În acea dimineață, Eddie s-a trezit mai târziu decât de obicei. Dacă la muncă i-au dat o vacanță suplimentară din cauza evenimentului tragic, trebuie să se odihnească măcar puțin. Nu apucase să termine de bărbierit, când a auzit o bătaie puternică în ușă. Se părea că Alina nu a uitat nimic la el când a plecat acum 2 zile. Desigur, nu o mai pot aduce aici. A fost un gest imprudent. Astăzi este ziua ei de naștere, așa că un apartament închiriat, frumos decorat, este exact ceea ce trebuie. Nu își pot permite să fie văzuți. În general, acestea sunt inconveniente atât de neimportante încât pot fi suportate o vreme. A mai venit o bătaie și s-a grăbit spre ușă, ștergându-și pe fugă bărbia netedă cu prosopul și încercând să-și fixeze pe față o expresie de doliu. Poate că este socrul? Cine altcineva la o astfel de oră? Eddie a deschis ușa. Pe prag stătea soția sa recent decedată, Anastasia. Ea semăna puțin cu defuncta. Când a spus cu calm bună, primul impuls al lui Eddie a fost să închidă ușa în fața ei. De parcă ar fi ghicit impulsul lui, în spatele soției au apărut 3 bărbați. 2 în uniformă de poliție, unul în costum de afaceri. Desigur, a fost greu, povestea Anastasia, când am vizionat video de pe camera instalată în apartamentul nostru, când soțul încerca să explice ceva cu o voce plângă. Chiar și eu am vrut să spun ceva. Bine că investigatorul nu i-a dat voie. A respectat promisiunea. Mi-a fost atât de frică să nu rezist, să nu fac o melodramă, să nu izbucnesc în reproșuri, în lacrimi. Ei bine, acum totul este în urmă. Probabil că mă voi muta. Deocamdată la tata. Și când voi vinde acest apartament, voi cumpăra altul. Sau mai bine o căsuță mică. Numai căsuță, a declarat hotărât Ilia Dmitrievici, ridicându-și ceasca cu cafea. Vecinul meu vinde. Fii vecina mea. Am vrut să zâmbesc, dar astăzi este ziua mea de mulțumire pentru toți cei care m-au ajutat, așa că vă mulțumesc încă o dată că ați fost de acord să mă ajutați. Și eu nu sunt deloc altruist, a declarat el brusc. Te voi ruga să-mi faci o favoare în schimb. Desigur, dacă este în puterea și competența mea, a repetat Anastasia cuvintele lui, pe care dintr-un motiv oarecare le-a reținut. Spune-mi doar, Ilia,